Spune mai repede pe cine vrei să călărești, că dacă nu am să iau eu pe amândoi, dar de ce să fiu pe bonus? Pe Andrei sau pe Matei? Eu aleg pe Alex. Tu e grea decizia, dar cred că am să-l iau pe Matei. Mă, dar fii și tu deșteaptă și alege cu bună voie. Da, am auzit că Andrei are anacondă, nu Matei, dar gândește cu capul ăla, mă, Maria. Da, e ușor de zis pentru tine că le-ai luat pe cel mai frumos, să-ți fie rușine. Prima venită, prima servită, n-am ce să-ți fac, așa s-a nimerită. Dacă este așa o problemă, atunci cea mai bună să câștige. Așa să fie, cele mai bune să-i stea în gât. Doamne iartă-mă, mă, fetelor, eu înțeleg că acum ați intrat la liceu, sunteți boboaci, viața e roz, băieți mulți, așa am fost și eu, dar vă rog frumos, din sufletul meu să aveți grijă, pentru că nu vrem să transformăm clasa asta în grădiniță, da? Vă rog frumos. Da, doamna, stați voi liniștită că știu eu cum să-i manevrez pe toți, da? Să vedeți ce cochet o să mă fac, tot liceu o să fie după mine. Da. Română, doamna profesoară, mă scuzați de deranj, v-a chemat doamna de română să semnați o foaie pentru niște activități școlare și pentru multe tâmpenii de ale ei, știți voi. Iar fac activitățile aia tâmpite, n-au făcut nimic anul trecut și acum vor să le refacă din nou, pierdere de timp. Du-te, spune și anunț-o că vin în 2 minute imediat, Doamne iartă-mă. Tu, ăsta nu este ăla din clasa 12, asta cel mai popular din școală? Ba da, el e și acum dă-te de lângă mine ca să nu mă faci de râs, da? Am înțeles, bine atunci vă aștept, mersi frumos. Aoleo, scumpete, dacă ai probleme să știi că cabinetul e la etaj, da. No, bine, hai, la revedere. Mamă, Cătălina, o să faci istorie în școala asta. Aha, râdeți ca două idiote, n-am ce să fac, aia e, dacă n-are gusturi e ca toți. Da, Cătălina, fix gusturile sunt problema, ai perfectă dreptate. Hai, ne vedem în următoarea pauză, pa.